Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de paste cu brânză tofu la cuptor. O rețetă, bineînțeles, de post. Dacă le faceți cu paste integrale, vor fi 100% vegane. Această rețetă, bineînțeles, nu conține ouă, lapte, brânză de origine animală, unt, smântână. Dar vă spun că nu este nicio diferență la gust între aceste paste și cele cu brânză de vaci. Sunt foarte delicioase. Eu am făcut această rețetă deoarece îmi plac foarte mult pastele cu brânză și am dorit să fac într-o variantă mai sănătoasă. Pentru această rețetă am folosit 500 de grame de paste făinoase, 600 de grame de brânză tofu, 400 de grame de iaurt vegetal, 250 de grame de stafide, o linguriță sare, o linguriță esență de vanilie naturală, 2-3 linguri de ulei de măsline extra virgin am pus eu, care este opțional, și o linguriță de pudră de turmeric sau curcuma, cum se mai spune, care la fel este opțională. Punem pe foc mediu o oală cu apă, cu 2-3 litri de apă. Adăugăm o linguriță de sare și o lingură de ulei vegetal. Uleiul vegetal îl punem pentru a evita lipirea pastelor în momentul fierberii. Lăsăm apa să fiarbă și ne ocupăm de compoziție. Într-un vas am pus cele 600 de grame de brânză tofu frământată, iaurtul vegetal 400 de grame, puteți să puneți de cocos, de soia chiar, sau oricare alt iaurt aveți. Adăugăm și o linguriță de sare. Ce pot să vă spun e că brânza tofu e făcută de mine în casă. Pot să vă las linkul în descriere. De data aceasta mi-a ieșit din 500 de grame de boabe de soia 1 kg de brânză și a fost cursă destul de bine. Am adăugat 250 de grame de stafide în această compoziție, o linguriță de esență de vanilie și 2-3 linguri de ulei de măsline extra virgin am pus eu pentru că este mai sănătos, dar puteți să puneți oricare alt ulei vă place sau puteți să-l omiteți, dar eu l-am pus în ideea că brânza tofu nu are o grăsime proprie ca brânza de vaci și ca să nu iasă pastele foarte seci, am adăugat acest ulei. Adăugăm și o linguriță de pudră de turmeric, curcuma, cum se mai spune, pentru a da culoare, pentru a face ca aceste paste, această brânză să se asemene oarecum cu cea cu ou și pentru a crea un contrast între paste și brânză, să nu fie totul alb. În momentul când apa clocotește, adăugăm pastele și le lăsăm la fiert conform instrucțiunilor de pe ambalaj. 10 minute le-am lăsat eu și preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Dacă vom folosi un vas de iena pentru aceste paste, scoatem grătarul și îl punem doar în momentul când vom pune pastele la cuptor. Când pastele au fiert, le scurgem de apă într-o strecurătoare, le adăugăm înapoi în oală și punem compoziția de brânză și iaurt peste ele și amestecăm foarte bine. Pregătim un vas din acesta termorezistent, un vas de iena, dar dacă nu avem un vas din acesta putem folosi foarte bine o tavă de aragaz, dar să fie mai micuță, nu o tavă mare de aragaz, pentru că atunci pastele vor fi într-un strat foarte subțire și se vor usca și nu vor fi bune deloc. Ideal este să punem într-un vas din acesta, pentru că ele vor fi într-un strat mai gros și nu se vor usca. Punem pastele în acest vas și le presăm foarte bine, pentru că dacă vor rămâne în aer, se vor usca și nu vor fi bune, deci este bine să le presăm foarte bine și să le așezăm foarte bine, iar apoi le introducem în cuptor. Acum putem să punem și grătarul, înainte de a pune vasul de iena în cuptor, punem grătarul de la aragaz care trebuie să fie rece, să evităm ca acest vas să crape.
Punem vasul în cuptor pentru 30 de minute la 180 de grade până aceste paste se vor rumeni ușor deasupra. Eu 30 de minute le-am lăsat, dar depinde de cuptor. Când pastele se rumenesc ușor, le scoatem din cuptor și este bine să le păstrăm acoperite până în momentul servirii. Eu le-am acoperit cu capacul vasului termorezistent. Putem să le servim călduțe, reci, putem să adăugăm peste ele un sirop când se mai răcesc sau putem în momentul servirii să adăugăm un sirop natural sau chiar miere de albine dacă consumăm, sau o dulceață fără zahăr, sau un iaurt vegetal, sau o smântână vegetală, sau orice altceva vă place. Eu pot să vă spun doar că sunt foarte delicioase și nu văd nicio diferență între pastele acestea și cele cu brânză de vaci. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă. Totodată, vă amintesc să vă uitați în linkul din descriere, unde veți găsi alte rețete cu brânză tofu. La revedere! O zi bună!